Asta-i viața frumoasă, mă, tată. Salut, sănătate, numai bine, tată, la mulți ani. Mai viață frumoasă, mă, tată. La mulți ani, sănătate, numai bine. La mulți ani, Trăivar, Dumnezeu, copilașii și familia, la mulți ani. La mulți ani. La mulți ani, Trăivar, Dumnezeu. Cel mai fericit om. După fata mea. Singur, pe lumea ta. Sunt singur, mă. Doar cu Dumnezeu. Sunt sigur, mă, să-mi bag pula în viața mea. E bine, tata. Am muzică. N-am băutură, tata. Am suc. E bună. La mulți ani. Sănătate numai. Și eu, omule. Să intru cu Să intru cu concubina, tata. N-am, tata, ce face concubina. Ce să fac concubina, tata? Concubina, pula mea. Știu eu de ea ce dracu face. Ce treabă am eu concubina? A? Ce treabă am concubina? Ce treabă am eu cu concubina? Iau. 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 La mulți ani, tatăl numai bine. Iau. Bea, tata, mă, bea. Uite, am sticlă acolo, beau. Unde e Năpârca? A plecat acasă. Da, uite. Ia uite. Ia.
Niciodată nu la muzică, mă. Hai mă, boxă, hai mă, muzică. Dă mă să vedem asta.